fosfor, potasiu, fier, mangan, seleniu, iod, 18 aminoacizi și multe alte vitamine se află în această drojdie de panificație. Adică o bombă calorică, cu ajutorul căreia, dacă știm cum să o aplicăm corect, putem face un îngrășământ 100% natural care vă poate hrăni plantele și pomii dumneavoastră fructiferi într-un mod excepțional, dacă le aplicați corect și dacă o folosiți corect, această drojdie de panificație. Dar până să vă explic toate aceste lucruri, mai bine haideți să vedem cum se procedează, cum o preparăm și cum o aplicăm, iar după aceea vă voi da toate detaliile. Eu, spre exemplu, la 10 litri de apă folosesc 200 de grame de drojdie în stare proaspătă, dar puteți folosi și în stare uscată. Decât că în stare uscată, aceste drojdie sau cantitatea acestei drojdie trebuie să fie una mai mică, undeva la jumătate. Toate aceste cuburi, 200 de grame, le pun în apă care este ușor călduță, după care intru și le amestec. Le o dizolv efectiv în 10 litri de apă, 200 de grame de drojdie. Și după ce am dizolvat-o foarte bine, o mai las la soare timp de 1-2 ore. Undeva, într-un loc însorit, minim 1-2 ore trebuie să stea la odihnă după ce ați dizolvat această drojdie în 10 litri de apă. Gata, n-a durat foarte mult. Atunci când îl aplicați, așa cum v-am spus, puteți folosi o unitate de măsură exactă, 200-300 de ml per pom, sau puteți face asta la ochi, așa cum se spune la noi, nu este nicio problemă, udați în jurul pomului, în jur de 300 de ml, iar acest lucru este arhi suficient. Eu ajut toți pomii mei cu acest îngrășământ, așa cum am spus, funcționează de minune și în cultura legumelor, dar momentan am grijă de pomii noi plantați, astfel încât să le dau toate substanțele nutritive necesare unui strat bun vegetal. Sunt 100% sigur că foarte mulți dintre voi ați auzit deja despre acest îngrășământ natural. Chiar eu am mai făcut un material despre el în alt context, în altă situație, nu pentru pomii fructiferi. În schimb, vreau să trag un semnal la urmă, pentru că chiar săptămâna trecută vedeam undeva pe această platformă de internet și să fie cu iertare, un anume domn care recomanda folosirea acestui îngrășământ 100% natural, excepțional, în cultura căpșunului. Dragilor, nu faceți greșeala asta, pentru că cultura căpșunului produce niște fructe care sau un conținut ridicat de zaharuri, plus că este foarte aproape de locul în care fertilizați zona. Iar drojdiile sunt niște microorganisme unicelulare care se hrănesc cu zaharul, exclusiv cu zaharul. Ele, în căutarea acelui zahar, distruge orice țesut, îl sparge la nivel molecular, doar ca să consume zaharul. Și sunt capabile să se mulțească dând de acele zaharuri. Iar o cultură de căpșuni infestată cu o drojdie care vine din pământ, pe spinarea unei insecte, pe spinarea unei furii sau ceva, pe fructul dumneavoastră, s-ar putea să vă dea adevărate bătăi de cap și să vă distrugă toată cultura. Deci la căpșuni și la zmeuri, și la coacăz, și la afin, nu folosiți sub nicio formă fertilizantul pe bază de drojdie, pentru că el fermentează, asta procesul de fermentare, asta înseamnă. În schimb, spuneam despre drojdii că sunt organisme, adică ele sunt vii, ele sunt făcute din carne, între ghilimele, dacă am putea spune așa să înțelegem mai bine. Și putem face analogie între 100 de grame de piept de pui și 100 de grame de drojdii din acestea pe care le-ați văzut. Adică ambele au cam aceleași substanțe nutritive. Cum ar fi ca noi să putem să hrănim un pom cu un piept de pui? Faceți analogia. Sună foarte bine, nu? Da. Decât că pentru carnea în mod natural, care este folosită și ea ca îngrășământ, și poate să facem un material despre chestia asta, prin procesul de degradare al acestea ar trece foarte mult timp, undeva până la 4 luni de zile, până când planta ar putea să hrănească într-adevăr cu ce lasă acea carne prin procesul de descompunere. În schimb, aceste drojdii, fiind miliarde și miliarde acolo în ceea ce ați văzut dumneavoastră, sunt organisme unicelulare care procesul lor de degradare, în lipsa zaharurilor, încep imediat ce dumneavoastră le-ați dizolvat și le-ați activat în acea găleată. În momentul de față, aceste drojdii merg în lichidul respectiv în căutarea zaharului. Nu vor găsi zaharul, încep să moară, încep să se degradeze în 2-3 zile. Și astfel, în 4-5 zile de la aplicare,
plantele dumneavoastră se pot hrăni direct cu aceste microorganisme, deoarece ele intră într-un proces de descompunere foarte rapid, lăsând în pământ, acolo unde au ajuns, toate aceste minerale și toate aceste elemente de care v-am spus eu mai devreme că se află în componența lor. Și astfel plantele dumneavoastră se pot hrăni într-un mod miraculos, atât pomii, cât și arbuștii, cât și plantele leguminoase și toate plantele verzi, chiar și gazonul, chiar și iarba, cu condiția să nu le folosiți în culturile unde sunt concentrații mari de zaharuri, pentru că va distruge cultura. S-au supărat câinile. În schimb, ceea ce vă pot spune este că această soluție poate fi preparată în două moduri. Primul este acesta de azi. Adică luăm 200 de grame de drojdie, le dizolvăm în 10 litri de apă călduță, mai lăsăm 1-2 ore la soare, după care aplicăm 250 de ml, 300 de ml per pom, odată la 5 zile, 2-3 cicluri, atunci când plantăm pomii tineri, pentru că îl va hrăni de minune. Cel de-al doilea mod de preparare, și acolo folosim în special această soluție în cultura leguminoaselor, este să punem într-un lichid să mai adăugăm zahăr, pentru că zahărul le va activa, iar ele în căutarea zaharului și având ce să mănânce, odată ajunse în sol, încep să se degradeze mult mai treptat decât ceea ce facem noi în cazul pomilor și astfel vor hrăni culturile pentru un timp mai îndelungat. Vor face un material special și pe acea temă. În schimb, astăzi noi o facem o soluție de drojdie brută, cu un îngrășământ excepțional, care vă poate hrăni toate plantele, mai puțin culturile ale căror fructe sunt bogate în zaharuri, într-un mod deosebit, prin degradarea acestor microorganisme vii în sol și ele, în timp de câteva zile, sparg toate aceste minerale, lasă toate aceste substanțe nutritive în sol, sub o formă ușor asimilabilă de către plante, iar plantele dumneavoastră se hrănesc în ele. Este foarte importantă, este un îngrășământ excepțional, puneți-l în practică și aștept în comentarii părerea dumneavoastră.